Salutare, mă iubiți și bine v-am regăsit la un nou episod de astăzi. Vă arăt un vlog horror, v-am promis de atâtea ori. Azi a urmat. Vedeți aici, nu știu dacă se vede, e pădure horror. Astăzi suntem într-o localitate unde nu prea sunt oameni, nu prea locuiesc. Unde am găsit și eu ceva. Ce s-a auzit, mă? Nimic. Unde am găsit și eu o locație horror, v-am promis de atâtea ori. Am căutat de multe ori, dați acolo pe butonul de like forță, subscribe forță, dacă vreți partea a doua să fie și mai horror, o să venim cu mai mulți prieteni, dați acolo like forță, subscribe forță. Avem pe cameraman, cameraman adică, e fată, nu-i băiet. Ia o să vă zic și eu am și se aude ceva. Locuință. Se aude ceva. Ace, după locuință. Povestește nu despre Această localitate este prea puțin vizitată de localnici. Aici sunt foarte puțini locuitori, deoarece avem în zonă case bântuite și am găsit o locație dacă se vede peste copaci, unde se spune că aici chiar sunt fantome și este bântuit locul. paranormale. Haidem să mergem să vedem și noi. Hai acum un pic mai încolo. Mergem puțin în sus. Bă, dacă stai filmare, ți-a drept. Nu mai jura. Deci aici, cum vedeți, e o pădure obișnuită, da? Nu știu dacă s-a întâmplat ceva, vreo crimă pe aici, nu știm momentan. O să aflăm la partea a doua. Deci uitați, e pădurii pe bunii. O să aflăm la partea a doua. Nu se află, nu vă frică, nu se află nici urs, nici ganic, nici zombic. E doar liniște. E un câine de la handicapat de om, care e fotocheatră de asta acum. Mă enervează. Haidem să mergem totuși să vedem casa, că... Să vedem casa, să intrăm înăuntru. Și dacă scrieți în comentarii acolo, dacă vreți partea a doua, să vedem cu mai mulți oameni. Hai. Și dacă mai vreți să vedem cu mai mulți prieteni, scrieți acolo în comentarii că o să găsim locul. Se aude ceva! Horror. Ce se aude? Băi, se aude ceva! Opa. Băi, se aude ceva! Scrieți în comentarii dacă mai vreți filme horror, că chiar se aude ceva. Bă. Mie mi-e frică clar. Trebuie să intrăm în Uai, de capul meu s-a făcut pielea de găini. Mamă, fenomene paranormale. Am auzit că cineva a murit în casa asta sau nu știu. Am văzut ceva. Bă, ce uitați, uitați, am văzut ceva. Bă, ceva se mișcă acolo. Uai, de capul meu. Uai, de capul meu, să-mi bat pula în ea. Bă. Uai, nu. Uite, aici e intrarea. Da, nu știu dacă se vede, dar acolo e casa. E ca un fel de graj. Aici e ceva. Copaci, după cum vedeți, e între pădure. Uai, de capul meu, mi-e frică deja. Deci uitați, casa se vede aici. Scrieți în comentarii dacă vreți partea a doua sau nu, partea a treia în pădure. O să ne mergem să facem. Scrieți acolo în comentarii. Eu o să test toate și dau inimă la toate. Da, deci după cum vedeți, se vede că e pădure, se văd copaci și... Uite ce aici de abureni. E foarte pustiu. Hai, oameni, voi nu știu să intrăm cât mult bune, dar o să încercăm. Intrăm aici în casă. A mie mi-e frică să intru, sincer. Gata. Uitați cam e bună aici intrarea. Cam un pic, da, e asta. Dacă... Domnul cameramană. Deci aici zburuieni, după cum vedeți. Scuzați-mă dacă o să jur vreacă pe live, nu știu. Așa eu. Uai, dacă merge becul. cum arată aici. Ia venit. Ui, și Nica de tavan în cap, ești nebun. Oameni buni, tehnologia. Auzi ceva? Băi, tehnologia. Nu-i Nica. Tehnologia. Hai. Nu mă juca cu becul. Și nu, bă. Uai, de capul tău, ia uite-ți-o leacă, uai, de unde curs. Și vă rog așa de suflet să nu faceți chestia asta care facem noi. Noi suntem mai mari. Este foarte periculos. Foarte Vă poate cădea perete în cap. Noi suntem, eu am experiență că am filmat, am postat că... Uai, de capul tău, hai nici. Era frică că o să-mi dai vlogul. Uitați aici cum e ușa. Uitați cum ai căzut aici, perete. Uitați cum e aici. Uitați ce cabluri de apă. Ia, merge curentul. Hei, merge. Merge. Ce e aici? Uai, de capul... Dar de unde curge apa? A, din pod. Uai, de capul meu, arătați aici sus. Arăt aici sus. La pod.
Și aici, Uai, mai Iisuse. Uite porumbilul, ce frumos. Unde-i? Uite-l. Ce frumos. Prinde-l, prinde-l! Nu pot să-l prind, că fugi. Dar mi-e frică să intru aici, prinde-l! N-am cum să-l prind. Uai, Iisuse! Sădașcă. Prinde-l, încerc să-l prinzi. Uite-l deasupra capului Băi, tău. rupt acolo. O, e și pe acolo! Hai ieșit. E rupt acolo, nu mă bag. Poate kick pe jos. Hai, intrăm aici, să vedem cum e. Uai, Hai Iisuse. cum arăt ușa asta să-mi bag. Arăt aici să-mi bag. Deci, Arăt aici cum e, uite. Uitați aici. Arăt ăla pe aici, pe afară. Aici cu dualul care nu-i. E vai de asta. Uite, altul. prinde-l. Băi, cum uite, nu. Deci dacă îl prinzi, e cel mai tare. Sări pe el, frate. Da. Uai, Iisuse. Nu mai pot să. Hai să ne mai arătăm ceva la oameni. Cam asta a fost asta, nu e destul de mare, dar partea a doua. Mamă, ce m-am speriat de umbra mea, efectiv de umbra mea m-am Nu speriat. uitați, partea a doua o să fie cel mai horror, vă promite fratele vostru. Hai să arătăm, uitați aici desene. Mame. Și scrie gen fantomi și chestii. Naibe. Ce naiba asta? Zici că arată ca... Ce-ți voi, nu vă zic? Uitați pâinele pe aia, cum ai zis. Hai să încercăm să ieșim. Uitați cum e pe aici. Eu te stau așa ca copchilul. Ia cameraman ajunge, dar uite cum e aici. Gen, peretele e foarte lăsat de nica din nou în cap. Eu zic cel mai probabil, hai să ieșim, că nu vreau ca să ni cadă peretele în cap. Uitați, deci în fața ușii sunt... Uai, și mai speriat! În fața ușii sunt... Ai grijă la scăldura asta, că te duci tu. Așa. Uitați aici, e pustiu să loc. Uai, Iisuse, dar mi-e frică deja. Uitați-vă, am o vălea că pe asta părul ridicat pe Deci, mână. mi s-a încrățit chelea pe mână, să vedi. Ualeu. Hai să încercăm să mergem. Hai, stați acolo în partea aceea, uite cum e pustiu să numai câți burie. Ca să ne mergem și în episodul de azi într-o oia cu păduri, să vedem ce e. Aici un vece o vai de capul. Am văzut ceva. Nu cred că e din 1999. Da, deci uitați, e scopaci aici și... Păi ce m-am speriat de unicile astea, că dacă n-aveam ciorache... Uite, uite ceva! Pădurii, mai cape aici! Uitați, uitați! Uite, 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 hai să încercăm să mergem să vedem ce... Ce bate inima! Ui! Să-mi dau pula! Fulge! Fulge! Uitați ceva acolo! Da, oameni dragi, și după cum se vede... Era să rup gâtul, oameni buni. M-am lovit la Adi și Dragi să zic că am avut... Că nu știam că să le aclavea. Uite ceva acolo! Hai să-mi bag pula. Nu știu dacă vedeți, dar eu încerc să fac... Îmi schepătați, Uitați. oameni buni. Merg eu. Uitați cum e iar. Uitați să vede ceva în spatele tău! Hai să-mi bag. Vine către mine! Fugi! Ah, chiciorul! Hai să-mi bag pula chiciorul! Ah! Ah! Gata, pune pauză. Da, oameni buni! M-am speriat, eu și cu vără mea, m-am speriat să le-am căcat în noi. Am și lovit la două picioare din sârne, cele handicapate să-mi bag asta în ele. Nu mă jur că e ca să închidi contul. Băi, dar ce m-am lovit să-mi bag pușca mea. Am avut 200 la oră, nu știu să vă mint că bat inima. Hai să încercăm să intrăm la poarta asta, totuși. Haideți. Da, o leacă încetă că eu, că eu pătaș. E o log. O logea.
like! Vai să mă... Calco! Calco să fac! Calco! Uitați, oameni buni, dacă puteți vedea. Uitați acolo în colț. E picioare, mă, mine. Am bătrânit, mă, Ați văzut? Ai văzut? am îmbătrânit, da. Am îmbătrânit. Ah, era sârma dracu, bă. Uitați acolo, uitați acolo. Bântuite. Dă-te leacă, dă-te leacă, dă-te leacă. Ce acolo? Hai. Să-mi bag! Dai acolo, dai cu păduri! Dai cu păduri! Dai! Gata, bă! Uitați acolo ceva. Oameni buni, nu mai pot de calda și să-mi fugit. Să-mi bag pușca. Uitați acolo ceva. Cu fugit. Uitați, uitați! Bă! Unde-i, mă? Care-și dai cu popușori! Dai cu ranașură! Oameni buni! Cam asta a fost episodul. Oameni buni, băieți inimă. Bă, m-am lovit la chicioare, m-am blestemat să mă chează să mă... Eram să zic eu. Uitați, scrieți în comentarii dacă vreți partea a doua. Mai mulți prieteni, chemăm garda. Să mergem într-o altă casă mai mare, într-un pus ceva. Scrieți acolo în comentarii. Cam acesta a fost episodul. Am alături pe cameramana mea, bără mea. Hai, vă Dați pup! acolo like, forță, subscribe, forță, ne vedem la data viitoare. Pa, pa!